Rezultate finale în Rusia. Performan istoric reușit de Vladimir Putin la alegeri, opoziția amenin cu un miting de amploare. Vladimir Putin a obținut aproape 77% din voturile exprimate în alegerile prezidențiale de duminică, cel mai important scor pe care l-a înregistrat vreodată, potrivit rezultatelor definitive anuncate luni de Comisia Electorală Centrală, scrie The Associated Press. Comunistul Pavel Grudinin s-a clasat al doilea, 11.9 din voturile exprimate, a precizat comisia. Ultranaționalistul Vladimir Jirinovski s-a clasat pe locul 3, cu 5.7, potrivit aceea sublinierei surse. Singura candidat în alegeri care l-a criticat în mod deschis pe Putin, Xenia Sobchiak, a obținut 1.7 din voturile exprimate. Celui mai important rival al lui Putin, Alexei Navalny, i-a fost interzis în justiție să candideze. Comisia a anuncat ce prezența în alegerile de duminică a fost de 67. Observator sublinierei ONU.3.i au raportat numeroase cazuri de introducere ilegală de buletine de vot în urne sublinierei presiunii fără precedent în vederea sublinierei la vot. Autoritățile electorale ruse au anulat rezultatul scrutinului în 5 districte sublinierei anchetează cu privire la introducerea ilegală de buletine de vot în urne în alegerile prezidențiale. Presubliniere din Tachetiela Pampilova a subliniat luni, în fața presei, ce autoritățile au depus eforturi să lupte împotriva înclecerilor legislației electorale sublinierei se asigure transparența alegerilor. Ea a respins acuzații cu privire la atacarea sau oprirea accesului unor observatori în secții de votare, în pofida unor înregistrări video în acest sens, postate online. Ea a insistat că au existat de cel puțin două ori mai puține înclecări ale legislației electorale decât în alegerile prezidențiale din 2012, petate de probleme. Opoziția intenționează să organizeze un miting, luni, la Moscova, potrivit News.